Manifestările de 1 decembrie au început la Zalău cu concertul fanfarei Promenada, urmat de un ceremonial militar și religios. Oficialitățile și politicienii au ținut discursuri spumoase care au încântat inimile oamenilor. Din păcate, prezența cetățenilor a fost scăzută, iar mai bine de jumătate dintre participanți au fost oficialități și autorități locale. Totul s-a terminat cu defilarea gărzii de onoare și a fanfarei. Se pare că bugetul pentru manifestări a fost redus, deoarece zăluanii n-au primit nici măcar o cană de ceai cald sau o porție de fasole și ciolan. Rugăciunea robilor tăi și cu milostivire ai împlinit cererile
Așa și de acum înainte îndrenicește, ascurindu-ți dreapta credință, pentru dragostea cea către tine, către aproapele, și întru toate faptele cele bune, și a dobândi ale tale bine face împreună cu toți credincioșii tăi. Mântuiește toată reaua întâmplare, dăruindu-le pace și liniște. Dă, Doamne, dregătorilor noștri, Duhul înțelepciunii și al iubirii de oameni, care întărește popoarele și le înalță. Înnoiește în inimile judecătorilor Duhul cel drept, care luminează și învață tot adevărul. Revarsă în păstorii sufletești ai poporului tău Duhul lepădării de sine, pe care le-a dat Sfinții tăi ucenici și apostoli, când ai trimis în lume la propovăduire. În suflu ostașilor noștri, bărbăția și vitejia cea sfântă, a dragostei către Dumnezeu, către aproapele și către țară. Și pe noi, pe toți, învrednicește-ne să sporim în faptele cele bune, care fac pe oameni după chipul și asemănarea ta. Om și de oameni iubitor. Pentru rugăciunile sfinților, părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Bunul Dumnezeu să primească sfintele rugăciuni, vă dorim tuturor multă sănătate, la mulți ani România! La mulți ani! Una se unește cu mama sa, România. A urmat Bucovina, al cărui congres general întrunit la Cernăuți în 28 noiembrie 1918 a decis unirea necondiționată și pe vecie a Bucovinei în vechile ei hotare cu regatul României. A venit apoi, ca o încununare a întregului proces, unirea Transilvaniei. Adunarea Națională a Națiunii Române a fost convocată la Alba Iulia, cetatea istorică a neamului nostru, pentru ziua de 1 decembrie 1918. Președintele Adunării Naționale, sălăjanul Gheorghe Pop de Băsești, a cerut celor prezenți să realizeze unirea celor de o limbă și de o lege într-un singur și nedespărțit stat românesc. Iar Iuliu Maniu ruga adunarea să întemeieze pe vecie România unită și mare. Din prezidiul adunării mai făcea parte și un alt sălăjan, Victor Deleu, comandantul Corpului Voluntarilor Români din Transilvania. Cei 1228 delegați, reprezentând toate categoriile sociale, toate instituțiile culturale, bisericești, școlare și economice, au adoptat în unanimitate rezoluția Unirii, care prevedea adunarea națională a tuturor românilor din Transilvania, Banat și Țara Ungurească, adunați prin reprezentanților îndreptățiți la Alba Iulia, în ziua de 1 decembrie 1918, decretează unirea acelor români și a teritoriilor locuite de dânsii cu România. Onorat auditoriu, hotărârea adoptată a fost întâmpinată cu mare bucurie de cei peste 100.000 de români veniți la Alba Iulia din toate colțurile Transilvaniei, în trenuri special alcătuite, în convoaie de care și căruțe, călări ori pe jos. Lucian Blaga, aflat acolo, a surprins foarte bine atmosfera. Era o roire de necrezut. Oratorii, cu glas prea mic pentru atâta lume, treceau de la o tribună la alta.
În ziua aceea am cunoscut ce înseamnă entuziasmul național. Sincer, spontan, irezistibil. Unitatea național-statală a României a fost împlinită printr-o desăvârșită solidaritate națională între elita conducătoare, politică și bisericească și popor. Nicolae Iorga scria, fără a uita pe nimeni din cei care au colaborat la această faptă a unirii, de la general și de la fruntaș ardelean, până la ultimul ostaș și țăran, omagiul recunoștinței noastre să se îndrepte azi către poporul acesta întreg și de oriunde și din toate viacurile. Cer și lancea îți jur să-mi rămână neruptă și dacă-mi ceri, pentru tine să pierd. Ce ochi de lumină, ce ochi ai tu, mamă, pe noi lumină și milă ne crești și vorbele tale curate ne cheamă din toate străvechile țări românești. Eu, mamă, îți zic, dar aud că spun țară, cu lacrima scriu neștirbit jurământ. Lumina din ochii tăi bun să mă doară, oricât s-o întâmpla să trăiesc pe pământ. Și cum să te dau pentru alta pe lume? Comerț, cum să fac un deal de strămoși? Al tău sunt eu, țară, cu fapte și nume, cu-n colț de batistă pe steag să mă coși. Dă-mi pietre să car, dă-mi pe lâmbă țărână, în oase răstoarnă-mi fiertură de stea. Acoperă-mi ochii și taie-mi o mână, al tău sunt de-a pururi, tu mama a mea. Culturală în Europa națiunilor. De aceea salut inițierea campaniilor media care ne readuc în atenție valori pe care uneori le pierdem din vedere. Avem numeroase exemple de români care oriunde s-ar afla fac cinste țării și ne definesc ca popor. Este timpul să regăsim bucuria de a fi români și îmi doresc să trăim acest sentiment zi de zi, nu doar în momente festive. Avem în spate istoria care ne obligă, iar în față viitorul care ne responsabilizează. Tinerii zilelor noastre trebuie să-și amintească patriotismul înaintașilor care au înfăptuit Marea Unire. Le datorăm crearea României moderne. Privim cu respect către trecut și cu încredere către viitor. Vom lăsa în urma noastră o Românie credibilă în plan internațional și o prosperitate durabilă. Suntem în fața unui an care se anunță dificil peste tot în lume. Avem nevoie de speranță și încredere pentru un viitor mai bun pentru generațiile de astăzi și de mâine și am convingerea că sacrificiile românilor nu au fost în zadar. La mulți ani, români de pretutindeni, la mulți ani, România! Semnează domnul prim-ministru al României, Emil Boc. Mulțumesc! Vă rog să-mi permiteți să adresez și în numele instituției prefectului și în numele meu personal câteva cuvinte. Așa cum se știe, județul nostru a fost reprezentat la cel mai înalt nivel la evenimentul de la Alba Iulia, Gheorghe Pop de Băsești, fiind ales președinte de onoare al Marii Adunări Naționale și Iuliu Maniu, președinte al Consiliului Dirigent. Astfel, istoria ne obligă să fim în zilele noastre la înălțimea înaintașilor, să dovedim că în ciuda faptului că unii consideră că suntem un județ mic, avem totuși oameni mari. Patriotismul e un sentiment care nu ține doar de o anumită zi sau situație. În 1 decembrie însă trebuie să ne reamintim mai mult ca oricând că înainte de religie, etnie sau alte considerente suntem români. Patriotismul nu se arborează asemeni unui drapel doar la sărbătorile naționale, ci se poartă în suflet în fiecare zi. Să fii patriot înseamnă să lupți neîncetat, chiar atunci când războaiele s-au încheiat, pentru binele țării în care te-ai născut și în care trăiești. Un cetățean român este doar o picătură într-un mare ocean european. Milioanele de cetățeni ai acestei țări înseamnă însă o forță de care trebuie să țină seama atât guvernanții noștri cât și cei europeni. Dar pe de altă parte, mai întâi trebuie ca noi înșine să înțelegem acest lucru,
că trebuie mai întâi să ne respectăm principiile și legile pentru a fi la rândul nostru respectați. 1 decembrie 1918 a fost și rămâne o faptă măreață a istoriei poporului român. O necesitate istorică și anume aceea că națiunea trebuie să trăiască într-un stat național, s-a dovedit mai puternică decât orice, a pus în mișcare națiunea, i-a dat forța uriașă de a depăși obstacolele și de a da viață aspirației sale, statul național. Unirea n-a fost opera unui om politic, a unui partid sau unui guvern, ci conștiința unității neamului, călăuzit cu inteligență politică, remarcabilă spre țelul dorit. V-a plăcut cel mai mult de 1 decembrie? Păi tot ce a fost aici frumos. În primul rând, ce s-a evocat despre unirea. Patriotismul celor care au fost de față, mă. Asta trebuie să primează, în primul rând. Nu politica, bine? Deci asta se transmis în post. Nu trebuie să primează politica în aceste zile. Deci patriotismul din fiecare cetățean român, indiferent de etnie. Mi-a plăcut cum au cântat fanfara, mi-a plăcut parada militară și faptul că a fost o zi extraordinar de frumoasă, un timp minunat și au venit foarte mulți români la această acțiune, la Ziua Națională a Românilor. Le doresc tuturor un sincer la mulți ani, însoțit de cele mai alese gânduri, sărbători fericite și tot ceea ce își doresc să le dea Dumnezeu, să le fie casa plină de belșug și de lumină. Mi-a plăcut parada, că la asta m-aș... Defilarea armatei. Ce le transmiteți românilor de 1 decembrie? Să nu uite că 1 decembrie 1918 este momentul de aur al istoriei noastre, că trebuie să omagiem eroii români care au luptat secole de-a rândul pentru visul ca Transilvania să fie alături de celelalte provincii românești, să nu uite de eroii sălăjeni care au luptat pentru unire, în primul rând de Iuliu Maniu, să nu uite nici de eroii regățeni care au luptat pentru unire, Ionel Brătianu, de exemplu, și să fie o zi de sărbătoare în care să ne reamintim cât de frumos este să fii român și să încercăm să ne bucurăm împreună de această zi. Astăzi este cea mai importantă și frumoasă zi din viața noastră a românilor și trebuie să vibreze în sufletul și în inima fiecărui român sentimentul de iubire față de țară, sentimentul de patriotism și totodată sentimentul de bucurie, pentru că astăzi cu toții trebuie să ne sărbătorim Ziua Națională și tuturor românilor de pretutindeni din această lume le doresc multă sănătate, fericire și la mulți ani românilor, la mulți ani România!